Salutare! Am ajuns la domnul Briceac de la Cristalid. O să intrăm înăuntru. Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Poftiți-vă. Uite, bine, aștept pacienți. Ne întâlnim cu domnul Stan Briceac, care a accesat prin Startup Nation 200.000 de lei nerambursabil. Am venit să discutăm puțin despre cum a fost accesarea de fonduri, care sunt urmările pandemiei COVID și cum vă descurcați. Accesarea a fost relativ ușoară, că a fost mult până mi-am achiziționat toată aparatura, apoi, fiind în pandemie, a fost mai greu la agenția județeană, nu? Ploiești. Da, la Ploiești. A trebuit să trimit online și s-a decontat. Decontul s-a făcut între bancă și agenție. Oricum a mers bine, după părerea mea. Mi-a ușurat mult munca de teren, mă folosesc de aparatură, am și în cabinet destui clienți. Într-un final este bine. Startup Nation este o soluție foarte bună. Ar fi mai bună pentru tine, dar e bună și pentru mine la vârsta asta. Cum v-ați înțeles cu cei de la Turos & Company? Cum a fost cu firma noastră? Ați avut probleme? A fost bine? N-am avut nicio problemă, a fost o colaborare bună. Da, s-au ocupat de tot ce a trebuit, nu, ca să fie facilă decontarea. Problemele la decontare? N-am avut nicio problemă la decontare. Adică mi s-a decontat absolut tot, până la cei 200.000 de lei. Dacă ar fi să o luați de la început, să ajungem în trecut înapoi și să faceți din nou proiectul, l-ați mai face? L-aș face, dar trebuie să dau și timpul înapoi. Adică e pentru cineva care e mai tânăr și poate să descurce mai ușor. Mai ușor în muncă, nu e neapărat în proiect. Că de-aia sunt consultant, să descurce ei. Mulțumim! Cu cât se descurcă ei, cu proiectul atât e mai facil. A zis că ați avut câțiva clienți. Nu, clienți la ce? La cabinet? Da. Sunt zilnic clienți. Este foarte bine. Dar cabinetul are și o zonă extinsă. Aveți mai multe puncte de lucru? Mai multe puncte de lucru în comunele adiacente la Curtea de Argeș. Colaborarea zis că a fost bună, totul a fost în regulă. Probleme întâmpinate, dacă ați avut, în afară de cele cu decontarea, să zicem, alte probleme întâmpinate legate de, nu știu, lucruri pe care nu le-ați înțeles sau le-ați aflat pe parcurs sau ați înțeles? Sau... Nu, m-am descurcat și cu angajații, i-am găsit rapid și n-am întâlnit prea multe probleme. Să ai poftă de muncă. În afacere, întotdeauna, dacă ai poftă de muncă, reușești. Ați avut încredere din prima în fonduri sau ați avut o teamă că nu va funcționa? Acum la fiecare ne teamă, mai ales că trebuie să plătești angajații și dacă nu ai un venit corespunzător, de unde să-i plătești? Există o teamă că nu poți plăti angajații, că să nu poți face meseria. Și vă este greu în acest moment sau vă descurcați? Nu, mă descurc. E destul de bine. Mă descurc. Deci, practic, nu s-au îndeplinit temerile. Totuși merge ok. Temeri sunt până la final. Până la final, adică în continuare. Atunci când ai angajați, există o temere. Am înțeles. E o meserie independentă, dar cu angajații e o problemă. Adică trebuie să ai un venit corespunzător. Întotdeauna. Da, la sfârșitul lunii trebuie să plătești. Ce altceva ne mai puteți spune? Păi să aveți parte de cât mai multe fonduri, să distribuiți cât mai multe proiecte. Vreți să mai luați alte proiecte? Nu, eu nu. Poate pentru
Generația tânără, da. Nu mai pot duce mai multe proiecte. E suficient. Care sunt persoanele care v-au susținut în dezvoltarea afacerii? Păi, în primul rând, familia și domnul Marius, dumneavoastră dacă nu vă întâlneam, de unde să fac afacerea? Dar v-am întâlnit și s-a rezolvat rapid. Dar familia, soția e medic veterinar și ne ajutăm reciproc. Spuneți că v-a susținut familia, v-a susținut firma de consultanță. De stat, ce părere aveți? Adică credeți că a fost un fond bun sau... De stat chiar m-a ajutat. În perioada de pandemie am beneficiat de subvențiile de COVID, în perioada care a fost închis. S-a rezolvat rapid de contul cu AJ-OFM-ul, convenția. M-a ajutat mult să am convenție cu salariații și am o părere bună în ce mă privește decontarea banilor cu statul. Adică s-a rezolvat foarte rapid și lună de lună am avut și beneficiu. Vă mulțumim! Și eu vă mulțumesc, oricând cu plăcere. Cam atât de aici, o să mergem la următorul client și o să ne povestească cum îi funcționează afacerea, care a accesat și dânsul fonduri nerambursabile prin proiectele demarate de Guvernul României. Mulțumim!